Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Des întâlnesc întrebarea cu scurtările ramurilor la cireș. Scurtăm ramurile de un an sau nu scurtăm ramurile de un an? Sau chiar am auzit că cineva mă învinuiește că sunt confuz. Ba eu spun că trebuie scurtate ramurile de un an la cireș, ba eu spun că ele nu trebuie scurtate. Deci până la urmă ce trebuie să facem, le scurtăm sau nu? Aici trebuie să cunoaștem în primul rând efectul scurtărilor la ramura de un an la cireș. Avem, de exemplu, așa o ramură de un an pe care eu o scurtez la un mugure care o fac de aproximativ o lungime de 40 de centimetri, deci una, două foarfeci și am retezat la o mugure. Ce se întâmplă în urma acestei tăieturi? Primul mugure și foarte posibil că și a doilea și al treilea mugure vor porni în creștere, fiindcă circulația sevei, deci pomul începe a mâna seva aici unde a fost făcută tăietura, fiindcă el ceva a pierdut și trebuie să regenereze. Așa este pomul. Și deci noi de aici vom obține creștere. La bază vom avea niște fructe, la baza ramurilor de un an, ca regulă la cireș fructifică. Aici vom avea doar niște rozete de frunze care în anii viitori vor forma niște buchete de mai, iar aici vom avea una, două sau trei creșteri. Deci am înțeles ce se întâmplă atunci când facem o scurtare la un lăstar. Noi provocăm la creștere. Evident că atunci când pomul are un an, doi sau trei, noi trebuie să retezăm fiecare lăstar de un an pentru a provoca creștere, ca să avem din ce forma o coroană a pomului. Dar atunci când coroana este practic deja formată, facem aceste scurtări sau nu le facem? Ați văzut cu siguranță unele videoclipuri unde eu fac aceste scurtări și unele videoclipuri unde eu nu fac aceste scurtări. Eu nu fac scurtări la ramura de un an și să țineți minte, în mare parte atunci când portaltoiul pe care este altoit pomul este de o vigoare mare, cum ar fi cireș amar, cum ar fi mahalebul, cum ar fi maxima 60 și chiar și maxima 14. Aceste tipuri de portaltoi sunt de vigoare mare și respectiv pomul reacționează foarte agresiv, cu o creștere foarte abundentă și foarte lacomă la aceste tăieturi. Iar atunci când noi facem tăieturi pe un pom altoit pe portaltoi de genul Gizela 6, Gizela 5, deci portaltoi de vigoare mică, acolo nu că sunt recomandate, sunt foarte binevenite aceste scurtări. De ce? De atâta că dacă eu voi scurta pe un lăstar de vigoare mare, eu voi avea o creștere mare și deci voi îndesi foarte mult coroana atunci când voi scurta fiecare lăstar de un an. Iar în cazul în care avem Gizela 5, Gizela 6, creșterile vor fi foarte mici acolo unde am făcut această retezare și deci nu se va îndesi atât de mult, ba din contra vom dubla suprafața de fructificare la acel pom. Dar totuși sunt cazuri când noi trebuie să scurtăm ramura de un an chiar și la pomii altoiți pe portaltoi de vigoare mare. Deci, spre exemplu, în acest pom avem aici un lăstar de un an care are o înălțime de aproximativ 2 metri. Noi vrem să ridicăm mai mult coroana pomului și eu mai vreau aici niște ramuri ca să-mi ramifice. Atunci eu îi fac o pișcare, o scurtare deasupra la o mugure. Plus, aici eu deja am un lăstăraș orientat orizontal, dar eu mai vreau aici niște ramificări, pentru că pomul încă este tânăr, eu fac o pișcare pentru a mai provoca creștere la 2-3 lăstărași. În cazul în care am un lăstar care crește spre interior, eu trebuie să-l elimin și eu îl elimin la un cep. Fiindcă eu aici nu am nevoie de mari creșteri, îmi trebuie doar această roadă de la bază care este pe acest cep. Deci, acest lăstar are o poziție destul de verticală. Eu nu vreau să-l elimin, fiindcă acest spațiu va rămâne gol, dar eu nici nu vreau să dezvolt aici careva creșteri. În acest caz eu nu-i fac nimic, eu îl las așa intact.
el va mai crește vreo 10 cm, dar el nefiind forțat, nefiind provocat la creștere, el nu va forma lăstari lacomi, iar aici va forma doar buchete de mai în anul viitor. Deci, aici vreau ramificări, scurtez, aici vreau ramificări, scurtez, aici nu vreau ramificări, nu scurtez. Atunci când facem tăierile în verde, situația este deja un pic alta. Chiar și acolo unde portaltoiul este de vigoare mare, se acceptă scurtări la ramura de un an, fiindcă tăieturile noi le facem în luna, de exemplu, și iarăși, de exemplu, dacă facem tăieturile în luna iunie, atunci până în septembrie este destul timp să se dezvolte și să se lemnifice lăstari noi. Atunci noi vom obține niște lăstari, dar nu foarte mari, fiindcă atunci are puțin timp la dispoziție pentru a crește și vor fi niște lăstărași de 20-30 de centimetri. Dar dacă vom face tăierile în luna august, nu scurtăm, fiindcă dacă vom scurta, noi provocăm creștere, va crește un lăstar, dar el nu se va matura, nu se va lemnifica până în toamnă. Deci, dacă eu la un pom am scurtat lăstari, iar la alt pom, în alt videoclip, nu am scurtat lăstari, nu înseamnă că eu sunt confuz, că eu greșesc, că eu mă contrazic. Problema este că poate nu am fost destul de explicit și nu ați înțeles că acolo unde scurtez lăstarul, probabil că portaltoiul este de vigoare mică și acolo unde nu scurtez lăstarul, portaltoiul este de vigoare mare. Sau scopurile au fost diferite. Deci asta a fost totul ce am vrut să vă explic despre aceste scurtări la cireș. Cireșul iubește scurtări, doar făcute la timpul său, la locul său potrivit. Deci eu vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!